Așează-te confortabil într-un scaun sau întinde-te pe un pat. Inspiră încet și profund pe nas. Expiră încet pe gură. Inspiră pe nas. Expiră pe gură. Și încă o dată. Inspiră pe nas. Expiră pe gură. Simte cum corpul tău devine din ce în ce mai relaxat fiecare respirație. Ești relaxat. Imaginează-ți că universul îți trimite o rază de lumină de culoare argintie. E luminoasă. Această rază de lumină coboară ușor, ușor deasupra ta. Se oprește deasupra creștetului tău și încet, încet, această rază de lumină îți învăluie creștetul, îți mângâie ochii, îți mângâie gura, obrajii, îți mângâie urechile, apoi încet, încet ajunge la gât. Coboară în jos spre pieptul tău. Ajunge la coapse. Înaintează spre genunchii tăi, care sunt extrem de relaxați. Apoi, încet, încet, înaintează spre gleznele tale, ajungând la degetele de la picioare. Raza de lumină trece de picioarele tale, coboară prin podea și ajunge în pământ. Unde se formează o scară cu 10 trepte din marmură albă. Imaginează-ți că te afli în vârful scării. Ești relaxat. Ești fericit. Acum, cu fiecare respirație, începe să cobori treptele. Cu fiecare număr, simți cum te relaxezi din ce în ce mai profund. Coboară scările. 10, 9, 8, 7, ești foarte relaxat.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Ai ajuns. Acum ești într-o stare de relaxare profundă. În fața ta apare o ușă. O ușă din lemn, înaltă și grea, cu mânere de fier. Aceasta este poarta către viețile tale anterioare. Ești relaxat și fericit. Acum, pune mâna pe clanță și împinge ușa. Pe măsură ce deschizi ușa, pășește prin ea și intră într-un spațiu sigur și luminos. Un spațiu liniștit. Înaintează. Vezi pe cineva. Acel cineva este ghidul tău care te va proteja în viețile tale anterioare. Îi cer să te conducă spre o viață anterioară relevantă pentru vindecarea traumelor tale din prezent. Ghidul îți zâmbește și te ia de mână. Plecați împreună. Înaintați către viețile tale anterioare. Vezi ceva? Uită-te bine. Poți să spui unde ești? Ești bărbat? Ești femeie? Fii atent la orice imagine, la orice sunet, la orice senzație care apare. Poate fi un peisaj, o situație sau o persoană. Observă. Poți să vezi în ce an ești? Lasă-te purtat de ghid în toate scenele relevante. Întreabă ghidul ce lecții sau traume din acea viață influențează viața ta actuală. Recunoaște trauma sau emoția care apare
Acceptă și permite-i să iasă la suprafață. Vizualizează lumina vindecătoare care înconjoară această traumă. Simte cum lumina dizolvă emoțiile negative și le înlocuiește cu pace și cu iubire. Dacă există persoane implicate în această traumă, trimite-le iertare, trimite-le iubire. Trimite-ți și ție iubire infinită și iertare. Acum, mulțumește-i ghidului tău pentru ajutor și întoarce-te către ușă. Înaintează către ușă. Treci dincolo și închide ușa în urma ta. Simțind că ai adus cu tine vindecarea și pacea din experiența ta. Pășește încetișor către scară și începe să urci, numărând de la 1 la 10, revenind treptat în prezent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ești din nou aici și acum, simțindu-te revigorat și liniștit. Când ești pregătit, deschide încet ochii. Petrece câteva minute reflectând asupra experienței tale. Poți scrie într-un jurnal ce ai văzut și simțit. Te rog să-ți acorzi timpul necesar pentru a procesa această meditație și să o practici doar când te simți pregătit și într-un mediu sigur.